Bună ziua! Astăzi pregătim prăjitură Carpatka. Este o prăjitură cu origini poloneze, care seamănă foarte bine cu eclerul pe care îl cunoaștem noi. Avem nevoie de o cremă cu care și începem. Avem nevoie pentru cremă de 2 ouă cu un praf de sare, 70 de grame de amidon alimentar, 500 de ml de lapte pe care îl punem la fiert, aproape pe tot, păstrăm puțin pentru a amesteca amidonul. Vom mai folosi vanilie, fiecare ce are, eu voi pune extract de vanilie. Peste ouă pun și puțină curcuma, un vârf de codiță, așa, un vârf de linguriță, foarte puțin pentru culoare. Și după ce fac această cremă, folosim 80 de grame de unt și 150 de grame de zahăr pudră, la urmă, după ce se răcește. Batem ouăle cu sarea și cu curcuma. Punem și amidonul și laptele rece ce ne-a mai rămas, pe care l-am păstrat. Amestecăm bine și când fierbe laptele pe care l-am pus la fiert, turnăm peste. Punem puțin lapte călduț, fiert așa, puțin câte puțin. Și apoi îl punem la fiert și amestecăm în continuu să nu se lipească. La foc mic. Așa arată crema fiartă. Consistența este una mai groasă pentru că în momentul în care amestecăm cu untul să iasă o cremă potrivit de groasă. După ce se îngroașă, oprim focul și o mai ținem așa pe foc, amestecând în continuu, să fiarbă bine amidonul. Acum o răsturnăm. Așa trebuie să fie, să nu fie deloc lipită de fund. Acoperim cu o folie alimentară. Dacă nu avem folie alimentară, putem pune zahăr pudră. Totul e să fie acoperit, să nu facă crustă. Lăsăm deoparte să se răcească. Pentru blatul prăjiturii avem nevoie de 100 ml apă, 100 ml lapte, 8 grame de zahăr vanilat, un praf de sare, 80 de grame de unt pe care le punem la fiert. Toată această compoziție merge la fiert. Când dă în clopot, punem 140 de grame de făină și apoi 4 ouă după ce s-a răcit toată compoziția. S-a topit untul, începe să fiarbă compoziția, acum punem toată făina deodată. Amestecăm repede și punem din nou pe foc să se fiarbă bine făina și să se lege un aluat. Acest aluat se numește aluat opărit. Mai punem din nou pe foc 1 minut 2. Așa arată aluatul, nu mai are deloc făină uscată. Se adună așa ca o bilă. Acum îl transferăm într-un castron, îl lăsăm să se răcească puțin înainte de a pune ouăle, ca să nu facem omletă cu ouăle. Punem unul câte unul, dar aluatul trebuie să fie puțin răcit. Îl ajutăm așa, apoi folosim și mixerul. Îl lăsăm să se răcească, măcar 10 minute. S-a răcit, probăm așa cu degetul, în momentul în care nu mai frige, putem începe să punem ouăle. În acest răstimp am pus și cuptorul la preîncălzit la 190 de grade. Am pregătit și tava, am pus o foaie de coc pe fund
Tava este cu diametru de 20 de centimetri și voi coace 2 foi. Voi împărți acest aluat în 2 și voi coace 2 foi. Acum punem ouăle, cele 4 ouă, unul câte unul. Amestecăm bine și nu punem celălalt ou până nu este primul încorporat. Așa arată consistența aluatului. Așa trebuie să fie, nici moale, nici tare. Din acest aluat coacem 2 foi. Împărțim. Împărțim la ochi, dacă vreți să-l cântăriți, îl cântăriți. Nivelăm puțin și îl băgăm la cuptor, la 190 de grade, cum am zis, cam 40 de minute. Când este rumen, se va umfla acest aluat, dar după ce se răcește, se mai lasă. La cuptor. S-a copt prima foaie, o las să se răcească și apoi o coc și pe cea de-a doua. Între timp pregătim crema. Crema s-a răcit bine, am mai amestecat din când în când în ea, să se răcească mai repede. Acum punem 80 de grame de unt la temperatura camerei. Îl batem. Punem și 150 de grame de zahăr pudră și extractul de vanilie. După ce am amestecat bine și cu zahărul pudră și s-a făcut spumă, începem și punem din cremă puțin câte puțin până se face toată crema pufoasă. Așa o punem pe toată, lingură cu lingură. După ce am bătut bine toată crema, pun și 100 de ml de frișcă lichidă rece. Crema este gata. Așa este crema, este pufoasă, gustoasă și foarte ușor de făcut, după cum am văzut. Avem o prăjitură de casă delicioasă. Acum asamblăm prăjitura, mai îndreptăm puțin pe unde a crescut neuniform. După ce am îndreptat cât de cât, punem crema. Punem și cercul. Punem toată crema în interior, pentru că la final vom avea zahăr pudră. Vom decora cu zahăr pudră. O presăm bine și o dăm la rece câteva ore, 4-5 ore sau peste noapte. Au trecut 5 ore, s-a răcit bine tortul, desprindem puțin de pe margine și scoatem inelul. Pudrăm puțin cu zahăr. Așa arată prăjitura Carpatca, o variantă de ecler. Este o prăjitură fină, cremoasă, se topește în gură, cu foarte multă cremă și foarte gustoasă. Așa arată prăjitura, să gustăm, să vedem. Este delicioasă.
Încercați această rețetă, este grozav de bună. Poftă bună!